O mare parte din cei ce spun că sunt iubitori de animale au demonstrat că le pasă de soarta patrupedelor de pe străzile orașului. Asta reiese din faptul că nu au putut rămâne indiferenți la noile legi aprobate în folosul diminuării numărului câinilor de pe străzi și au început să-i adopte. Așa se face că în doar două luni peste 200 de maidanezi au avut norocul să-și găsească un stăpân. Gesturile iubitorilor de câini nu s-au oprit însă doar în 2013. În primele două săptămâni ale acestui an, 14 animale au avut șansa să se bucure de atenția unui binevoitor. Potrivit conducerii serviciului de gestionare a câinilor fără stăpân din Giurgiu, în acest moment în țarcurile din oraș se află încă 414 animale vaccinate și sterilizate, pregătite pentru cei ce vor să le acorde o șansă la o viață mai bună. 414 câini sunt în momentul ăsta cazați în adăpost pentru câini fără stăpân. Câte animale au fost adoptate? În timpul anului 2013 au fost adoptate 212 animale, iar de la 1 ianuarie și până în prezent, alte 14. Spuneți-mi, vă rog, dacă după noua lege ați eutanasia vreun câine până acum? Nu, nu s-au început eutanasiile pe noua lege și aș vrea să menționez că mai mulți oameni în timpul zilei m-au întrebat dacă au început eutanasiile pentru că a apărut această informație total eronată într-un ziar giurgiuvean, nu vreau să-i dau numele sau ceva de genul ăsta, nu au început eutanasiile despre care se vorbește și acolo și vom vorbi și acum, sunt doar eutanasii din probleme medicale. Deci numai din motive medicale au fost făcute în 2013 26 de eutanasii. Cei ce doresc să adopte un animal trebuie să depună o copie după buletinul de identitate, să facă dovada că au cu ce să întrețină animalul și să întocmească o cerere către conducerea serviciului. Pentru cei ce locuiesc la bloc, trebuie să demonstreze că au obținut acceptul vecinilor în ceea ce privește deținerea câinilor în apartament. Pentru cei ce locuiesc la curte, trebuie să le asigure patrupedelor condiții optime de viață. Potrivit medicului veterinar Gina Isaia, la Giurgiu, legea privind eutanasierea maidanezilor după 14 zile nu se aplică, pentru că încă sunt locuri libere în țarc.